Formico. Formiga. Formico. Formiga. Formico. Formiga. Formico. Formiga. Urso. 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 Pisico. Gato. Pisico. Gato. Pisico. Gato. Pisico. Gato. Cuina. Cão. Cuina. Cão. Cuina. Cão. Cuina. Cão. Vaca. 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 Vulpe. Reposa. Vulpe. Reposa. Vulpe. Reposa. Vulpe. Reposa. Broasco. Rã. Broasco. Rã. Broasco. Rã. Broasco. Rã. Cal. Cavalo. Cal. Cavalo. Cal. Cavalo. Cal. Cavalo. Leu. Leão. Leu. Leão. Leu. Leão. Leu. Leão. Șoarece. Rato. Șoarece. Rato. Șoarece. Rato. Șoarece. Rato. Formico. Formiga. Formico. Formiga. Urso. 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 Pisico. Gato. Pisico. Gato. Cuina. Cão. Cuina. Cão. Vaca. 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 Vulpe. Reposa. Vulpe. Reposa. Broasco. Rã. Broasco. Rã. Cal. Cavalo. Cal. Cavalo. Leu. Leão. Leu. Leão. Șoarece. Rato. Șoarece. Rato. Porc. Porco. Porc. Porco. Porc. Porco. Porc. Porco. Cățeluș. Cachorro. Cățeluș. Cachorro. Cățeluș. Cachorro. Cățeluș. Cachorro. Iepure. Coelho. Iepure. Coelho. Iepure. Coelho. Iepure. Coelho. Tigro. Tigre. Tigro. Tigre. Tigro. Tigre. Tigro. Tigre. Grădină zoologică. Jardim zoológico. Grădină zoologică. Jardim zoológico. Grădină zoologică. Jardim zoológico. Grădină zoologică. Jardim zoológico. Sala de classe. Sala de aula.
Sala de classe. Sala de aula. Sala de classe. Sala de aula. Sala de classe. Sala de aula. Carte. Livro. Carte. Livro. Carte. Livro. Carte. Livro. Час. Relógio. Час. Relógio. Час. Relógio. Час. Relógio. Бюро. Mesa. Бюро. Mesa. Бюро. Mesa. Бюро. Mesa. Ушо. Porta. Ушо. Porta. Ушо. Porta. Ушо. Porta. Porco. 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 Cățeluș. Cachorro. Cățeluș. Cachorro. Iepure. Coelho. Iepure. Coelho. Tigro. Tigre. Tigro. Tigre. Grădina zoologică. Jardim zoológico. Grădina zoologică. Jardim zoológico. Sala de clasă. Sala de aula. Sala de clasă. Sala de aula. Carte. Livro. Carte. Livro. Час. Relógio. Час. Relógio. Бюро. Mesa. Бюро. Mesa. Ушо. Porta. Ушо. Porta. Подя. Chão. Подя. Chão. Podea. Chão. Podea. Chão. Floare. Flor. Floare. Flor. Floare. Flor. Floare. Flor. Prieten. Amiga. Prieten. Amiga. Prieten. Amiga. Prieten. Amiga. Lecție. Lição. Lecție. Lição. Lecție. Lição. Lecție. Lição. Creto. Giz. Creto. Giz. Creto. Giz. Creto. Giz. Scaun. Cadeira. Scaun. Cadeira. Scaun. Cadeira. Scaun. Cadeira. Corpo. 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 Mano. Mão. Mano. Mão. Mano. Mão. Mano. Mão. Deget. Dedo. Deget. Dedo. Deget. Dedo. Deget. Dedo. Braço. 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 Podea. Chão.
Podea. Chão. Floare. Flor. Floare. Flor. Prieten. Amiga. Prieten. Amiga. Lecție. Lição. Lecție. Lição. Creto. Giz. Creto. Giz. Scaun. Cadeira. Scaun. Cadeira. Corpo. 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 Mână. Mão. Mână. Mão. Deget. Dedo. Deget. Dedo. Braço. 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 Picior. Perna. Picior. Perna. Picior. Perna. Picior. Perna. Occhi. Olho. Occhi. Olho. Occhi. Olho. Occhi. Olho. Nas. Nariz. Nas. Nariz. Nas. Nariz. Nas. Nariz. Urequia. Orelha. Urequia. Orelha. Urequia. Orelha. Urequia. Orelha. Gura. Boca. Gura. Boca. Gura. Boca. Gura. Boca. Gât. Pescoço. Gât. Pescoço. Gât. Pescoço. Gât. Pescoço. Alimente. Comida. Alimente. Comida. Alimente. Comida. Alimente. Comida. Dito. Carne. Dito. Carne. Dito. Carne. Dito. Carne. Pâine. Pão. Pâine. Pão. Pâine. Pão. Pâine. Pão. Bomboane. Doces. Bomboane. Doces. Bomboane. Doces. Bomboane. Doces. Picior. Perna. Picior. Perna. Occhi. Olho. Occhi. Olho. Nas. Nariz. Nas. Nariz. Urequia. Orelha. Urequia. Orelha. Gura. Boca. Gura. Boca. Gât. Pescoço. Gât. Pescoço. Alimente. Comida. Alimente. Comida. Dito. Carne. Dito. Carne. Pâine. Pão. Pâine. Pão. Bomboane. Doces. Bomboane. Doces.
Pui. Frango. Pui. Frango. Pui. Frango. Pui. Frango. Ou. Ovo. Ou. Ovo. Ou. Ovo. Ou. Ovo. Peixe. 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 Jam. Geleia. Jam. Geleia. Jam. Geleia. Jam. Geleia. Kartof. Batata. Kartof. Batata. Kartof. Batata. Kartof. Batata. Orez. Arroz. Orez. Arroz. Orez. Arroz. Orez. Arroz. Zahar. Açúcar. Zahar. Açúcar. Zahar. Açúcar. Zahar. Açúcar. Apo. Água. Apo. Água. Apo. Água. Apo. Água. Lapte. Leite. Lapte. Leite. Lapte. Leite. Lapte. Leite. Desquis. Abrir. Desquis. Abrir. Desquis. Abrir. Desquis. Abrir. Pui. Frango. Pui. Frango. Ou. Ovo. Ou. Ovo. Peixe. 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 Jam. Geleia. Jam. Geleia. Kartof. Batata. Kartof. Batata. Orez. Arroz. Orez. Arroz. Zahar. Açúcar. Zahar. Açúcar. Apo. Água. Apo. Água. Lapte. Leite. Lapte. Leite. Desquis. Abrir. Desquis. Abrir. Închide. Perto. Închide. Perto. Închide. Perto. Închide. Perto. Veni. Venha. Veni. Venha. Veni. Venha. Veni. Venha. Merge. Vai. Merge. Vai. Merge. Vai. Merge. Vai. Uite. Veja. Uite. Veja. Uite. Veja. Uite. Veja. Vedea. Vejo. Vedea. Vejo. Vedea. Vejo. Vedea. Vejo. Asculta. Ouço. Asculta. Ouço. Asculta. Ouço.
Asculta. Ouço. Spune. Dizer. Spune. Dizer. Spune. Dizer. Spune. Dizer. Spune. Contar. Spune. Contar. Spune. Contar. Spune. Contar. Sta. Sentar. Sta. Sentar. Sta. Sentar. Sta. Sentar. Începe. Início. Începe. Início. Începe. Início. Începe. Início. Închide. Perto. Închide. Perto. Veni. Venha. Veni. Venha. Merge. Vai. Merge. Vai. Uite. Veja. Uite. Veja. Vedea. Vejo. Vedea. Vejo. Asculta. Ouço. Asculta. Ouço. Spune. Dizer. Spune. Dizer. Spune. Contar. Spune. Contar. Sta. Sentar. Sta. Sentar. Începe. Início. Începe. Início. Apel. Lugar. Apel. Lugar. Apel. Lugar. Apel. Lugar. Ajutor. Socorro. Ajutor. Socorro. Ajutor. Socorro. Ajutor. Socorro. Esti. Conhecer. Esti. Conhecer. Esti. Conhecer. Esti. Conhecer. Face. Faço. Face. Faço. Face. Faço. Face. Faço. Zaruri. Dados. Zaruri. Dados. Zaruri. Dados. Zaruri. Dados. A fierbe. Ferver. A fierbe. Ferver. A fierbe. Ferver. A fierbe. Ferver. Cuoce. Assar. Cuoce. Assar. Cuoce. Assar. Cuoce. Assar. Prăji. Fritar. Prăji. Fritar. Prăji. Fritar. Prăji. Fritar. Vrei. Quer. Vrei. Quer. Vrei. Quer. Vrei. Quer. Avea. Ter. Avea. Ter. Avea. Ter. Avea. Ter. Apel. Lugar. Apel. Lugar. Ajutor.
Socorro. Ajutor. Socorro. Ști. Conhecer. Ști. Conhecer. Face. Faço. Face. Faço. Zaruri. Dados. Zaruri. Dados. A fierbe. Ferver. A fierbe. Ferver. Coache. Assar. Coache. Assar. Prăji. Fritar. Prăji. Fritar. Vrei. Quer. Vrei. Quer. Avea. Ter. Avea. Ter. A cumpara. Comprar. A cumpara. Comprar. A cumpara. Comprar. A cumpara. Comprar. Mers pe jos. Caminhar. Mers pe jos. Caminhar. Mers pe jos. Caminhar. Mers pe jos. Caminhar. Alerga. Corre. Alerga. Corre. Alerga. Corre. Alerga. Corre. Asari. Saltar. Asari. Saltar. Asari. Saltar. Asari. Saltar. Dance. Dança. Dance. Dança. Dance. Dança. Dance. Dança. Joaca. Toque. Joaca. Toque. Joaca. Toque. Joaca. Toque. Captura. Pugar. Captura. Pugar. Captura. Pugar. Captura. Pugar. Cantar. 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 Not. Nadar. Not. Nadar. Not. Nadar. Not. Nadar. Ataya. Cortar. Ataya. Cortar. Ataya. Cortar. Ataya. Cortar. A cumpara. Comprar. A cumpara. Comprar. Mers pe jos. Caminhar. Mers pe jos. Caminhar. Alerga. Cor. Alerga. Cor. Asari. Saltar. Asari. Saltar. Dance. Dança. Dance. Dança. Joaca. Toque. Joaca. Toque. Captura. Pugar. Captura. Pugar. Cantar. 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 Not. Nadar. Not. Nadar. Ataya. Cortar.
A taia. Cortar. A desenhar. Desenhar. A desenhar. Desenhar. A desenhar. Desenhar. A desenhar. Desenhar. Atingere. Tocar. Atingere. Tocar. Atingere. Tocar. Atingere. Tocar. Strigăt. Choro. Strigăt. Choro. Strigăt. Choro. Strigăt. Choro. Ca. Gostar. Ca. Gostar. Ca. Gostar. Ca. Gostar. Mulțumire. Obrigado. Mulțumire. Obrigado. Mulțumire. Obrigado. Mulțumire. Obrigado. Întâlni. Conhecer. Întâlni. Conhecer. Întâlni. Conhecer. Întâlni. Conhecer. Spalare. Lavar. Spalare. Lavar. Spalare. Lavar. Spalare. Lavar. Purta. Vestem. Purta. Vestem. Purta. Vestem. Purta. Vestem. Azbura. Mosca. Azbura. Mosca. Azbura. Mosca. Azbura. Mosca. Aștepta. Esperar. Aștepta. Esperar. Aștepta. Esperar. Aștepta. Esperar. A desenhar. Desenhar. A desenhar. Desenhar. Atingere. Tocar. Atingere. Tocar. Strigăt. Choro. Strigăt. Choro. Ca. Gostar. Ca. Gostar. Mulțumire. Obrigado. Mulțumire. Obrigado. Întâlni. Conhecer. Întâlni. Conhecer. Spalare. Lavar. Spalare. Lavar. Purta. Vestem. Purta. Vestem. Azbura. Mosca. Azbura. Mosca. Aștepta. Esperar. Aștepta. Esperar. Stop. Par. Stop. Par. Stop. Par. Stop. Par. A muri. Morrer. A muri. Morrer. A muri. Morrer. A muri. Morrer. Cravata. Gravata. Cravata. Gravata. Cravata. Gravata. Cravata. Gravata. Trai. Viver. Trai. Viver. Trai. Viver. Trai. Viver. Dupa. Depois de.
Dopo. Depois de. Dopo. Depois de. Dopo. Depois de. Di novo. Novamente. Di novo. Novamente. Di novo. Novamente. Di novo. Novamente. De. Por. De. Por. De. Por. De. Por. Jos. Baixa. Jos. Baixa. Jos. Baixa. Jos. Baixa. Din timp. Cedo. Din timp. Cedo. Din timp. Cedo. Din timp. Cedo. Acum. Agora. Acum. Agora. Acum. Agora. Acum. Agora. Stop. Par. Stop. Par. A morir. Morrer. A morir. Morrer. Cravata. Gravata. Cravata. Gravata. Trai. Viver. Trai. Viver. Dupo. Depois de. Dupo. Depois de. De novo. Novamente. De novo. Novamente. De. Por. De. Por. Jos. Baixa. Jos. Baixa. Din timp. Cedo. Din timp. Cedo. Acum. Agora. Acum. Agora. Afară. Fora. Afară. Fora. Afară. Fora. Afară. Fora. Forte. Muito. Forte. Muito. Forte. Muito. Forte. Muito. Cand. Quando. Cand. Quando. Cand. Quando. Cand. Quando. Onde. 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 Lá. A. Lá. A. Lá. A. Lá. A. Un. Em. Un. Em. Un. Em. Un. Em. Pe. Em. Pe. Em. Pe. Em. Pe. Em. Fericit. Feliz. Fericit. Feliz. Fericit. Feliz. Fericit. Feliz. Bucuros. Feliz. Bucuros. Feliz. Bucuros. Feliz. Bucuros. Feliz. Frumos. Legal. Frumos. Legal. Frumos. Legal. Frumos.
Legal. Afora. Fora. Afora. Fora. Forte. Muito. Forte. Muito. Cand. Quando. Cand. Quando. Onde. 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 Lá. Ah. Lá. Ah. Un. Em. Un. Em. Em. Pe. Em. Fericit. Feliz. Fericit. Feliz. Bucuros. Feliz. Bucuros. Feliz. Frumos. Legal. Frumos. Legal. Rece. Frio. Rece. Frio. Rece. Frio. Rece. Frio. Fierbinte. Quente. Fierbinte. Quente. Fierbinte. Quente. Fierbinte. Quente. Cald. Caloroso. Cald. Caloroso. Cald. Caloroso. Cald. Caloroso. Dulce. Doce. Dulce. Doce. Dulce. Doce. Dulce. Doce. Mare. Grande. Mare. Grande. Mare. Grande. Mare. Grande. Mico. Pequeno. Mico. Pequeno. Mico. Pequeno. Mico. Pequeno. Curat. Limpar limpo. Curat. Limpar limpo. Curat. Limpar limpo. Curat. Limpar limpo. Mordar. Sujo. Mordar. Sujo. Mordar. Sujo. Mordar. Sujo. Uscat. Seco. Uscat. Seco. Uscat. Seco. Uscat. Seco. Úmed. Molhado. Úmed. Molhado. Úmed. Molhado. Úmed. Molhado. Rece. Frio. Rece. Frio. Fierbinte. Quente. Fierbinte. Quente. Cald. Caloroso. Cald. Caloroso. Dulce. Doce. Dulce. Doce. Mare. Grande. Mare. Grande. Mico. Pequeno. Mico. Pequeno. Curat. Limpar limpo. Curat. Limpar limpo. Mordar. Sujo. Mordar. Sujo.
Uscat. Seco. Uscat. Seco. Úmed. Molhado. Úmed. Molhado. Rápido. Velozes. Rápido. Velozes. Rápido. Velozes. Rápido. Velozes. Uncheta. Lento. Uncheta. Lento. Uncheta. Lento. Uncheta. Lento. Bun. Boa. Bun. Boa. Bun. Boa. Bun. Boa. Ru. Mau. Ru. Mau. Ru. Mau. Ru. Mau. Greu. Difícil. Greu. Difícil. Greu. Difícil. Greu. Difícil. Ușor. Fácil. Ușor. Fácil. Ușor. Fácil. Ușor. Fácil. Înalt. Alto. Înalt. Alto. Înalt. Alto. Înalt. Alto. Scăzut. Baixo. Scăzut. Baixo. Scăzut. Baixo. Scăzut. Baixo. Lung. Longo. Lung. Longo. Lung. Longo. Lung. Longo. Mic de statura. Baixo. Mic de statura. Baixo. Mic de statura. Baixo. Mic de statura. Baixo. Rápido. Velozes. Rápido. Velozes. Uncheta. Lento. Uncheta. Lento. Bun. Boa. Bun. Boa. Ru. Mau. Ru. Mau. Greu. Difícil. Greu. Difícil. Ușor. Fácil. Ușor. Fácil. Înalt. Alto. Înalt. Alto. Scăzut. Baixo. Scăzut. Baixo. Lung. Longo. Lung. Longo. Mic de statura. Baixo. Mic de statura. Baixo. Vechi. Velho. Vechi. Velho. Vechi. Velho. Vechi. Velho. Tineri. Jovem. Tineri. Jovem. Tineri. Jovem. Tineri. Jovem. Sarac. Pobre. Sarac. Pobre. Sarac. Pobre. Sarac. Pobre. Bogat. Rico. Bogat. Rico. Bogat. Rico. Bogat. Rico. Culoare.
Cor. Culoare. Cor. Culoare. Cor. Culoare. Cor. Verde. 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 Roxo. Vermelho. Roxo. Vermelho. Roxo. Vermelho. Roxo. Vermelho. Galben. Amarelo. Galben. Amarelo. Galben. Amarelo. Galben. Amarelo. Negro. Preto. Negro. Preto. Negro. Preto. Negro. Preto. Albastro. Azul. Albastro. Azul. Albastro. Azul. Albastro. Azul. Vecchio. Velho. Vecchio. Velho. Tiner. Jovem. Tiner. Jovem. Sarac. Pobre. Sarac. Pobre. Bogat. Rico. Bogat. Rico. Culoare. Cor. Culoare. Cor. Verde. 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 Roxo. Vermelho. Roxo. Vermelho. Galben. Amarelo. Galben. Amarelo. Negro. Preto. Negro. Preto. Albastro. Azul. Albastro. Azul. Delfim. Golfinho. Delfim. Golfinho. Delfim. Golfinho. Delfim. Golfinho. Elefante. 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 Capra. Bode. Capra. Bode. Capra. Bode. Capra. Bode. Razzo. Pato. Razzo. Pato. Razzo. Pato. Razzo. Pato. Sciarpe. Serpente. Sciarpe. Serpente. Sciarpe. Serpente. Sciarpe. Serpente. Cufor. Peito. Cufor. Peito. Cufor. Peito. Cufor. Peito. Humor. Ombro. Humor. Ombro. Humor. Ombro. Humor. Ombro. Deget mare. Pulgar. Deget mare. Pulgar. Deget mare. Pulgar. Deget mare. Pulgar. Deget de la picior. Dedo do pé. Deget de la picior. Dedo do pé. Deget de la picior. Dedo do pé. Deget de la picior.
Dedo do pé. Dinte. Dente. Dinte. Dente. Dinte. Dente. Dinte. Dente. Delfim. Golfinho. Delfim. Golfinho. Elefante. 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 Capro. Bode. Capro. Bode. Razzo. Pato. Razzo. Pato. Sciarpe. Serpente. Sciarpe. Serpente. Cufor. Peito. Cufor. Peito. Humor. Ombro. Humor. Ombro. Deget mare. Pulgar. Deget mare. Pulgar. Deget de la picior. Dedo do pé. Deget de la picior. Dedo do pé. Dinte. Dente. Dinte. Dente. Stomac. Estômago. Stomac. Estômago. Stomac. Estômago. Stomac. Estômago. Genunchi. Joelho. Genunchi. Joelho. Genunchi. Joelho. Genunchi. Joelho. Înapoi. De volta. Înapoi. De volta. Înapoi. De volta. Înapoi. De volta. Cot. Cotovelo. Cot. Cotovelo. Cot. Cotovelo. Cot. Cotovelo. Loc de munca. Trabalho. Loc de munca. Trabalho. Loc de munca. Trabalho. Loc de munca. Trabalho. Assistente medical. Enfermeira. Assistente medical. Enfermeira. Assistente medical. Enfermeira. Assistente medical. Enfermeira. Professor. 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 Policista. Policial. Policista. Policial. Policista. Policial. Policista. Policial. Pompier. Bombeiro. Pompier. Bombeiro. Pompier. Bombeiro. Pompier. Bombeiro. Família. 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 Stomac. Estômago. Stomac. Estômago. Genunchi. Joelho. Genunchi. Joelho. Înapoi. De volta. Înapoi. De volta. Cot. Cotovelo. Cot. Cotovelo.
Loc de muncă. Trabalho. Loc de muncă. Trabalho. Asistent medical. Enfermeira. Asistent medical. Enfermeira. Professor. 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 Polițist. Policial. Polițist. Policial. Pompier. Bombeiro. Pompier. Bombeiro. Família. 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 Tato. Pai. Tato. Pai. Tato. Pai. Tato. Pai. Mama. Mãe. Mama. Mãe. Mama. Mãe. Mama. Mãe. Parinti. País. Parinti. País. Parinti. País. Parinti. País. Tatăl mare. Avô. Tatăl mare. Avô. Tatăl mare. Avô. Tatăl mare. Avô. Mama bunică. Avô. Mama bunică. Avô. Mama bunică. Avô. Mama bunică. Avô. Fica. Filha. Fica. Filha. Fica. Filha. Fica. Filha. Fio. Filho. Fio. Filho. Fio. Filho. Fio. Filho. Matuxa. Tia. Matuxa. Tia. Matuxa. Tia. Matuxa. Tia. Unki. Tio. Unki. Tio. Unki. Tio. Unki. Tio. Nepot. Sobrinho. Nepot. Sobrinho. Nepot. Sobrinho. Nepot. Sobrinho. Tato. Pai. Tato. Pai. Mama. Mãe. Mama. Mãe. Parinti. País. Parinti. País. Tatăl mare. Avô. Tatăl mare. Avô. Mama bunică. Avô. Mama bunică. Avô. Fica. Filha. Fica. Filha. Fio. Filho. Fio. Filho. Matuxa. Tia. Matuxa. Tia. Unki. Tio. Unki. Tio. Nepot. Sobrinho. Nepot. Sobrinho. Nepoata. Sobrinha. Nepoata. Sobrinha. Nepoata. Sobrinha. Nepoata. Sobrinha.
Sac. Bolsa. Sac. Bolsa. Sac. Bolsa. Sac. Bolsa. Crayon. Lápis. Crayon. Lápis. Crayon. Lápis. Crayon. Lápis. Rigla. Régua. Rigla. Régua. Rigla. Régua. Rigla. Régua. Radiero. Apagador. Radiero. Apagador. Radiero. Apagador. Radiero. Apagador. Caiete. Caderno. Caiete. Caderno. Caiete. Caderno. Caiete. Caderno. Forfece. Tesouras. Forfece. Tesouras. Forfece. Tesouras. Forfece. Tesouras. Plipich. Cola. Plipich. Cola. Plipich. Cola. Plipich. Cola. Mic de jun. Café da manhã. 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 Massa de pranz. Almoço. Massa de pranz. Almoço. Massa de pranz. Almoço. Massa de pranz. Almoço. Nepoato. Sobrinha. Nepoato. Sobrinha. Sac. Bolsa. Sac. Bolsa. Crayon. Lápis. Crayon. Lápis. Rigla. Régua. Rigla. Régua. Radiero. Apagador. Radiero. Apagador. Caiete. Caderno. Caiete. Caderno. Forfece. Tesouras. Forfece. Tesouras. Plipich. Cola. Plipich. Cola. Mic de jun. Café da manhã. Mic de jun. Café da manhã. Massa de pranz. Almoço. Massa de pranz. Almoço. Massa de seara. Jantar. Massa de seara. Jantar. Massa de seara. Jantar. Massa de seara. Jantar. Bucătărie. Cozinha. Bucătărie. Cozinha. Bucătărie. Cozinha. Bucătărie. Cozinha. Piper. Pimenta. Piper. Pimenta. Piper. Pimenta. Piper. Pimenta. Vegetal. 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 Furculiță. Garfo. Furculiță. Garfo. Furculiță. Garfo.
Furculiță. Garf. Cuțit. Facă. Cuțit. Facă. Cuțit. Facă. Cuțit. Facă. Farfurie. Placă. Farfurie. Placă. Farfurie. Placă. Farfurie. Placă. Haine. Roupas. Haine. Roupas. Haine. Roupas. Haine. Roupas. Capac. Boné. Capac. Boné. Capac. Boné. Capac. Boné. Pălărie. Chapéu. Pălărie. Chapéu. Pălărie. Chapéu. Pălărie. Chapéu. Masa de seara. Jantar. Masa de seara. Jantar. Bucătărie. Cozinha. Bucătărie. Cozinha. Piper. Pimenta. Piper. Pimenta. Vegetal. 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 Furculiță. Garfo. Furculiță. Garfo. Cuțit. Facă. Cuțit. Facă. Farfurie. Placă. Farfurie. Placă. Haine. Roupas. Haine. Roupas. Capac. Boné. Capac. Boné. Pălărie. Chapéu. Pălărie. Chapéu. Cizme. Chuteiras. Cizme. Chuteiras. Cizme. Chuteiras. Cizme. Chuteiras. Sacou. Juqueta. Sacou. Juqueta. Sacou. Juqueta. Sacou. Juqueta. Pantalone. Calça. Pantalone. Calça. Pantalone. Calça. Pantalone. Calça. Fusto. Saia. Fusto. Saia. Fusto. Saia. Fusto. Saia. Camacho. Camisa. Camacho. Camisa. Camacho. Camisa. Camacho. Camisa. Bicicleta. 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 Futebol. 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 Vôlei. Voleibol. Vôlei. Voleibol. Vôlei. Voleibol. Vôlei. Voleibol. Tênis. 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 Tênis.
Tênis. Tênis. Estúdio. Estude. Estúdio. Estude. Estúdio. Estude. Estúdio. Estude. Chisme. Chuteiras. Chisme. Chuteiras. Sacou. Jaqueta. Sacou. Jaqueta. Pantalon. Calça. Pantalon. Calça. Fusto. Saia. Fusto. Saia. Camacho. Camisa. Camacho. Camisa. Bicicleta. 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 Futebol. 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 Vôlei. Voleibol. Vôlei. Voleibol. Tênis. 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 Estúdio. Estude. Estúdio. Estude. Ajunge. Chegar. Ajunge. Chegar. Ajunge. Chegar. Ajunge. Chegar. Finalizar. Terminar. Finalizar. Terminar. Finalizar. Terminar. Finalizar. Terminar. Punkt. Ponto. Punkt. Ponto. Punkt. Ponto. Punkt. Ponto. A predar. Ensinar. A predar. Ensinar. A predar. Ensinar. A predar. Ensinar. Învăța. Aprender. Învăța. Aprender. Învăța. Aprender. Învăța. Aprender. Cere. Pergunte. Cere. Pergunte. Cere. Pergunte. Cere. Pergunte. Răspuns. Responda. Răspuns. Responda. Răspuns. Responda. Răspuns. Responda. Citit. Ler. Citit. Ler. Citit. Ler. Citit. Ler. Vorbi. Falar. Vorbi. Falar. Vorbi. Falar. Vorbi. Falar. Scria. Escrever. Scria. Escrever. Scria. Escrever. Scria. Escrever. Ajunge. Chegar. Ajunge. Chegar. Finalizar. Terminar. Finalizar. Terminar. Punkt. Ponto. Punkt. Ponto. A predar. Ensinar. A predar. Ensinar. Învăța. Aprender. Învăța. Aprender.
Cere. Pergunte. Cere. Pergunte. Răspuns. Responda. Răspuns. Responda. Citit. Ler. Citit. Ler. Vorbi. Falar. Vorbi. Falar. Scrie. Escrever. Scrie. Escrever. Gândi. Pensar. Gândi. Pensar. Gândi. Pensar. Gândi. Pensar. A înțelege. Compreendo. A înțelege. Compreendo. A înțelege. Compreendo. A înțelege. Compreendo. Laudo. Elogio. Laudo. Elogio. Laudo. Elogio. Laudo. Elogio. Odihno. Descansar. Odihno. Descansar. Odihno. Descansar. Odihno. Descansar. Încerca. Experimentar. Încerca. Experimentar. Încerca. Experimentar. Încerca. Experimentar. Utilizare. Usar. Utilizare. Usar. Utilizare. Usar. Utilizare. Usar. Inel. Anel. Inel. Anel. Inel. Anel. Inel. Anel. Bucătar. Cozinhar. Bucătar. Cozinhar. Bucătar. Cozinhar. Bucătar. Cozinhar. A toca. Costeleta. A toca. Costeleta. A toca. Costeleta. A toca. Costeleta. Completati. Preencher. Completati. Preencher. Completati. Preencher. Completati. Preencher. Gândi. Pensar. Gândi. Pensar. A înțelege. Compreendo. A înțelege. Compreendo. Laudo. Elogio. Laudo. Elogio. Odihno. Descansar. Odihno. Descansar. Încerca. Experimentar. Încerca. Experimentar. Utilizare. Usar. Utilizare. Usar. Inel. Anel. Inel. Anel. Bucătar. Cozinhar. Bucătar. Cozinhar. A toca. Costeleta. A toca. Costeleta. Completati. Preencher. Completati. Preencher. Băutură. Bebida. Băutură. Bebida. Băutură. Bebida. Băutură. Bebida.
Mânca. Comer. Mânca. Comer. Mânca. Comer. Mânca. Comer. Nevoie. Precisar. Nevoie. Precisar. Nevoie. Precisar. Nevoie. Precisar. Numara. Contagem. Numara. Contagem. Numara. Contagem. Numara. Contagem. Aplati. Pagar. Aplati. Pagar. Aplati. Pagar. Aplati. Pagar. Schimbare. Mudança. Schimbare. Mudança. Schimbare. Mudança. Schimbare. Mudança. Da. Dar. Da. Dar. Da. Dar. Da. Dar. Obține. Pegue. Obține. Pegue. Obține. Pegue. Obține. Pegue. Împrumuta. Pedir emprestado. Împrumuta. Pedir emprestado. Împrumuta. Pedir emprestado. Împrumuta. Pedir emprestado. Vinda. Vender. Vinda. Vender. Vinda. Vender. Vinda. Vender. Bautura. Bebida. Bautura. Bebida. Mânca. Comer. Mânca. Comer. Nevoie. Precisar. Nevoie. Precisar. Numara. Contagem. Numara. Contagem. Aplati. Pagar. Aplati. Pagar. Schimbare. Mudança. Schimbare. Mudança. Da. Dar. Da. Dar. Obține. Pegue. Obține. Pegue. Împrumuta. Pedir emprestado. Împrumuta. Pedir emprestado. Vinda. Vender. Vinda. Vender. Se bucura. Apreciar. Se bucura. Apreciar. Se bucura. Apreciar. Se bucura. Apreciar. A picta. Pintura. A picta. Pintura. A picta. Pintura. A picta. Pintura. A invita. Convite. A invita. Convite. A invita. Convite. A invita. Convite. Găsi. Encontrar. Găsi. Encontrar. Găsi. Encontrar. Găsi. Encontrar. Trage. Puxar. Trage. Puxar. Trage. Puxar. Trage. Puxar. Apăsați. Empurrar. Apăsați.
Empurrar. Apăsați. Empurrar. Apăsați. Empurrar. Lua. Leva. Lua. Leva. Lua. Leva. Lua. Leva. Pausa. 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 Interruptor. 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 Viragem. Virar. Viragem. Virar. Viragem. Virar. Viragem. Virar. Se bucura. Apreciar. Se bucura. Apreciar. A picta. Pintura. A picta. Pintura. A invita. Convite. A invita. Convite. Găsi. Encontrar. Găsi. Encontrar. Trage. Puxar. Trage. Puxar. Apăsați. Empurrar. Apăsați. Empurrar. Lua. Leva. Lua. Leva. Pausa. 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 Interruptor. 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 Viragem. Virar. Viragem. Virar. Urma. Segue. Urma. Segue. Urma. Segue. Urma. Segue. Sinte. Sentir. Sinte. Sentir. Sinte. Sentir. Sinte. Sentir. Scusa. Com licença. Scusa. Com licença. Scusa. Com licença. Scusa. Com licença. Speranza. Esperança. Speranza. Esperança. Speranza. Esperança. Speranza. Esperança. Faça grijă. Preocupação. Faça grijă. Preocupação. Faça grijă. Preocupação. Faça grijă. Preocupação. Dragoste. Amor. Dragoste. Amor. Dragoste. Amor. Dragoste. Amor. Ura. Ódio. Ura. Ódio. Ura. Ódio. Ura. Ódio. Zâmbet. Sorriso. Zâmbet. Sorriso. Zâmbet. Sorriso. Zâmbet. Sorriso. Arade. Rir. Arade. Rir. Arade. Rir. Arade. Rir. Dormi. Dormir. Dormi. Dormir.
Dormi. Dormir. Dormi. Dormir. Urma. Segue. Urma. Segue. Simți. Sentir. Simți. Sentir. Scusa. Com licença. Scusa. Com licença. Speranza. Esperança. Speranza. Esperança. Faça grijă. Preocupação. Faça grijă. Preocupação. Dragoste. Amor. Dragoste. Amor. Ura. Ódio. Ura. Ódio. Zâmbet. Sorriso. Zâmbet. Sorriso. Arada. Rir. Arada. Rir. Dormi. Dormir. Dormi. Dormir. Vis. Sonho. Vis. Sonho. Vis. Sonho. Vis. Sonho. Verifica. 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 Pernia. Escova. Pernia. Escova. Pernia. Escova. Pernia. Escova. Conduce. Dirigir. Conduce. Dirigir. Conduce. Dirigir. Conduce. Dirigir. Visita. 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 Munca. Trabalhos. Munca. Trabalhos. Munca. Trabalhos. Munca. Trabalhos. Uchida. Mate. Uchida. Mate. Uchida. Mate. Uchida. Mate. Apastra. Manter. Apastra. Manter. Apastra. Manter. Apastra. Manter. Domnișoară. Senhorita. Domnișoară. Senhorita. Domnișoară. Senhorita. Domnișoară. Senhorita. Alege. Escolher. Alege. Escolher. Alege. Escolher. Alege. Escolher. Vis. Sonho. Vis. Sonho. Verifica. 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 Pernia. Escova. Pernia. Escova. Conduce. Dirigir. Conduce. Dirigir. Visita. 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 Munca. Trabalhos. Munca. Trabalhos. Uchida. Mate. Uchida.
mate, a pastra, manter, a pastra, manter, domnișoară, senhorita, domnișoară, senhorita, alege, escolher, alege, escolher, a pune, colocar, a pune, colocar, a pune, colocar, a pune, colocar, trece, passar, trece, passar, trece, passar, trece, passar, espectáculo, exposição, espectáculo, exposição, espectáculo, exposição, espectáculo, exposição, a estabilidade, conjunto, a estabilidade, conjunto, a estabilidade, conjunto, a estabilidade, conjunto, transportar, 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 posto, enviar, posto, enviar, posto, enviar, posto, enviar, trimite, mandar, trimite, mandar, trimite, mandar, trimite, mandar, mișcare, mover, mișcare, mover, mișcare, mover, mișcare, mover, stau, fic, stau, fic, stau, fic, stau, fic, deține, aguard, deține, aguard, deține, aguard, deține, aguard, a pune, colocar, trece, passar, espectáculo, exposição, a estabilidade, conjunto, a estabilidade, conjunto, transportar, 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 posto, enviar, trimite, mandar, mișcare, mover, stau, fic, deține, aguard, cădea, outono, cadel, outono, cadel, outono, assufla, golpe, assufla, golpe, assufla, golpe, cresce, crescer,
crește, crescer, crește, crescer, crește, crescer, maro, castanho, maro, castanho, maro, castanho, maro, castanho, gri, cinzento, gri, cinzento, gri, cinzento, gri, cinzento, violet, rocha, violet, rocha, violet, rocha, violet, rocha, sentiment, sentindo-me, sentiment, sentindo-me, sentiment, sentindo-me, sentiment, sentindo-me, furioso, bravo, furioso, bravo, furioso, bravo, furioso, bravo, triste, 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 scuse, desculpa, scuse, desculpa, scuse, desculpa, scuse, desculpa, cadea, outono, cadea, outono, asufla, golpe, asufla, golpe, crește, crescer, crește, crescer, maro, castanho, maro, castanho, gri, cinzento, violet, rocha, sentiment, sentindo-me, sentiment, sentindo-me, furioso, bravo, triste, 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 scuse, desculpa, vreme, clima, vreme, clima, vreme, clima, batute de venturi, ventoso, batute de venturi, ventoso, batute de venturi, ventoso, batute de venturi, ventoso, noros, nublado, noros, nublado, noros, nublado, noros, nublado, acro, azidar, acro, azidar, acro, azidar, acro, azidar, serat, salgado, serat, salgado, serat, salgado, serat, salgado, amar, amargo, amar, amargo, amar, amargo, amar, amargo, singur, sozinho, singur, sozinho,
Singur. Sozinho. Singur. Sozinho. Urât. Feio. Urât. Feio. Urât. Feio. Urât. Feio. Flamund. Com fome. Flamund. Com fome. Flamund. Com fome. Flamund. Com fome. De plin. Cheio. De plin. Cheio. De plin. Cheio. De plin. Cheio. Vreme. Clima. Vreme. Clima. Bătut de vânturi. Ventoso. Bătut de vânturi. Ventoso. Noros. Nublado. Noros. Nublado. Acro. Azidar. Acro. Azidar. Sarat. Salgado. Sarat. Salgado. Amar. Amargo. Amar. Amargo. Singur. Sozinho. Singur. Sozinho. Urât. Feio. Urât. Feio. Flamund. Com fome. Flamund. Com fome. De plin. Cheio. De plin. Cheio. Scump. Caro. Scump. Caro. Scump. Caro. Scump. Caro. Ieftin. Barato. Ieftin. Barato. Ieftin. Barato. Ieftin. Barato. Presente. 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 Grozav. Ótimo. Grozav. Ótimo. Grozav. Ótimo. Grozav. Ótimo. Dreapta. Certo. Dreapta. Certo. Dreapta. Certo. Dreapta. Certo. Rundă. Volta. Rundă. Volta. Rundă. Volta. Rundă. Volta. Bolnav. Eu vou. Bolnav. Eu vou. Bolnav. Eu vou. Bolnav. Eu vou. Doar. Somente. Doar. Somente. Doar. Somente. Doar. Somente. Sigur. Seguro. Sigur. Seguro. Sigur. Seguro. Sigur. Seguro. Însetat. Com sede. Însetat. Com sede. Însetat. Com sede. Însetat. Com sede. Scump. Caro. Scump. Caro. Ieftin. Barato. Ieftin. Barato.
Presente. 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 Grozav. Ótimo. Grozav. Ótimo. Dreapta. Certo. Dreapta. Certo. Rundo. Volta. Rundo. Volta. Bolnav. Eu vou. Bolnav. Eu vou. Doar. Somente. Doar. Somente. Sigur. Seguro. Sigur. Seguro. Însetat. Com sede. Însetat. Com sede. Gros. Grosso. Gros. Grosso. Gros. Grosso. Gros. Grosso. Subțire. Fino. Subțire. Fino. Subțire. Fino. Subțire. Fino. Slab. Fraco. Slab. Fraco. Slab. Fraco. Slab. Fraco. Puternic. Forte. Puternic. Forte. Puternic. Forte. Puternic. Forte. Ambi. Ambos. Ambi. Ambos. Ambi. Ambos. Ambi. Ambos. Peste. Através. Peste. Através. Peste. Através. Peste. Através. Anjurul. Por aí. Anjurul. Por aí. Anjurul. Por aí. Anjurul. Por aí. În spate. Atrás. În spate. Atrás. În spate. Atrás. În spate. Atrás. Poate. Talvez. Poate. Talvez. Poate. Talvez. Poate. Talvez. Nu. Nunca. Nu. Nunca. Nu. Nunca. Nu. Nunca. Gros. Grosso. Gros. Grosso. Subțire. Fino. Subțire. Fino. Slab. Fraco. Slab. Fraco. Puternic. Forte. Puternic. Forte. Ambi. Ambos. Ambi. Ambos. Peste. Através. Peste. Através. Anjurul. Por aí. Anjurul. Por aí. În spate. Atrás. În spate. Atrás. Poate. Talvez. Poate. Talvez. Nu. Nunca. Nu. Nunca.